Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac o salată de ciuperci cu piept de pui. Haideți să facem prima dată sosul. Pun aici 2 ouă fierte. Le tai așa mărunt. Oricum le blenduiesc. Așa. Vreo 3 căței de usturoi. Acum usturoiul îl puneți după gust. Așa. Muștar. Dacă vreți cam o lingură bună. Dacă vreți picant, puneți picant. Zeamă de lămâie. De la o jumătate de lămâie. Smântână. Am o lingură bună. Hai să văd cât am aici. Eu am 2 linguri bune. O pun toată. Așa. Și iaurt. Tot așa 2 linguri. Puțină sare. Așa. Puțin ulei de măsline. Hai să vedem. Cam să zic o... Să mai îmi pun aici că nu mai mă... Cam în sticlă mare și de aia așa, piper. Proaspăt măcinat că e mai tare, să știți. Și acum o blenduim, adică o... Atât. Așa, și o lăsăm deoparte. Acum ne ocupăm de carnea de pui, pieptul de pui, cam 300 de grame de piept de pui. Imediat să-mi iau unul. Să-mi iau un castronel. L-am lăsat, l-am fiert, l-am lăsat să răcească. Uitați așa, îl desfaceți bucăți. Deci nu îl tăiați mărunt. Numai îl desfaceți așa bucăți. Dacă nu vă place așa, puteți să-l tăiați mărunt. Dar nu vreau să fie salata așa pastă. Uite așa mai... Nu așa lungi, dar... Așa. Uite, puteți să-l tăiați
Și cu cuțitul mai mult să-l desfaceți, nu să-l tăiați mărunt. Așa. Păi tot am avut piept de pui, tot am pe acolo prin frigider. Și în afară de șnițele, mai facem noi și la grătar, dar numai așa atunci pe moment, ca să-l mâncăm, că dacă stă nu mi-l place. Și am zis că lasă că fac eu o salată. Mai mănânc costel dimineața sau la lucru și mai ia și mănâncă pe pâine prăjită. Atât. Așa. Acum am aici un borcan mare, uitați, din asta de ciuperci. Le-am pus la scurs ca să-mi iau cuțitul ălălant și o să le tai, dar nu mărunt. E atâta de bună salata asta și rapidă. Am zis că eu am mai făcut, dar fără piept de pui. Și s-a mâncat 1-2. Nu știu, dar mie... nouă, adică nouă. Pot să spun, ne plac ciupercele foarte mult. Asta. Așa. Și cu piept de pui sunt mai delicioase. Așa. Dacă aveți proaspete, atunci le tăiați așa mai mărunte și le căliți puțin în unt. Foarte puțin unt puneți și le căliți un pic și le lăsați să se răcească. Da? Eu la salate vă sfătui mai bune din astea din conservă. Ok. Așa, acum am 2 castraveți aici, care tot așa îi tăiem mai mărunt. Așa. O să-i scur eu după aia puțin. Asta și la o masă de sărbătoare e foarte bună salata asta. Așa. Hai mai aici, hai că mai am de ăsta din mai. Hai să arunc astea de pe aici. Am aici niște ardei, gogoșar, așa ce am pus eu la borcan. Tăiem și pe murat. Dacă nu aveți murat și aveți proaspăt, puneți proaspăt. Și aia e bun. Cu aia
de dafir. Așa. Ok. Acum mai luăm cu mâna puțin și stoarcem. Chiar dacă îi punem în sită, ei tot nu se storc. Și stoarcem puțin. Uite, bun. Așa. Ia să-mi iau un cervețel. Așa. O să avem nevoie și de cașcaval ras. Eu am mozzarella ras. Dar trebuie să puneți ce cașcaval doriți. Haideți să punem sosul. Punem tot sosul. Ce bun e sosul. Are și gust de usturoi și sare destulă și cu muștarul. Minunat. Să punem și caval nu mult. Să zic cam 100 de grame. Cam așa. Nu punem mai mult. Și acum o să gustăm noi, să vedem ce mai trebuie. Puțin piper. Dar restul nu mai trebuie nimic. Sare are destulă. Restul absolut nimic nu mai trebuie. Așa. O să pun puțină verdeață. Ce aveți? Pătrunjel, mărar, ce aveți? Dacă aveți și roșii sherry și alea, puteți să puneți înăuntru. Ok, acum o golim aici.
în castronul ăsta, că eu am castronul ăsta cu capac. Și poate să stea la... Și ăsta roșu are, dar ăsta e mai mic, nu e așa de mare. Ce nu-mi place să pun la astea măsline? Opa. Nu-mi place să pun la salata asta. Ce mai puteți să tăiați și ouă fierte dacă doriți. Și gata e salata noastră. Să o savurăm. Bineînțeles. O să pun puțină verdeață numai pentru decor. Ca să fie frumoasă. Și gata. O să vă fac poză de jos că se vede mai bine. Și uitați, dragile mele, așa servim noi salata de ciuperci cu piept de pui, cu maioneză fără ulei. Doar cu smântână și iaurt. Sper să încercați această rețetă, că este o delicatesă. Noi o mâncăm, o servim cu pâine prăjită. O bunătate! Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim! Bye, bye!